Vă pupă familia mea, eu sunt Tibi și azi vă iau cu mine să mâncăm la șaurmeria lui Nicu Giorgio Gonza. Între timp aici a ajuns să mănânce cu mine și Nicu Maharu, ăla de era cu Simona Senzual, a venit să mănânce cu mine, spicherat în beronul ăla. Vedem aici toate sosurile care le-au băieții, sosuri bune pe bune, de vișine, de căpșuni, de usturoi, iute, ce vreți voi. Aici am făcea șaurma, o gică cred că era, o gică mi-a făcut mie șaurma aici, îl găsiți dacă vreți să vă zică numerele la loto. Arăta bine, bă, pe bune, chiar arăta bine. Bună șaurma, da. Hai. Ia uitați-l pe Nicu Maharu. Încerca un ritual de împerechere, cred. Aici am luat astea și am intrat în cort. Aici era în cort la Aristocrat, în spate, acolo, la Boldeni. Dumnezeu să-l ierte. Da. Bă, lăsând Caterinca la o parte pe bune, șaurma chiar bună, pe bune. E top 3 ca și șaurmerii, după părerea mea. Bună, și sosuri, și carne, și tot ce trebuie. Ia uite, bă, ce frumos mănânc. Aoleu, aoleu. Bună, mă, pe bune. Mi-a plăcut. Ia, ce gust are castravetele. Aici simțisem puțin gust așa de Eduard de la Roma. Avea puțin gust de Eduard de la Roma castravetele. Pe bune, băi, e cinstit, arată bine meș și burgerul ăsta sau ce e. E de acord și Nicu Maharu cu noi. V-am zis, lăsând Caterinca deoparte, vă recomand să veniți la Food House. Bună, e șaurmeria al Nicu Gioconda, cine nu știe. E foarte cunoscut în Noua Zeelandă. Uitați.